Bine am venit înapoi, nu ne-am văzut de o zi și deja se întâmplă corecții majore pe coinurile noastre preferate. De ce? Două motive. Motivul numărul 1. N-am vrut să investim în chestii palpabile, în chestii serioase, în chestii pe care poți să pui mâna, poți să le palpezi, poți să le manevrezi, poți să le manipulezi. Aur și argint, petrol și gaze, imobiliare, poți să pui mâna pe perete. Aia este valoarea adevărată. Nu este o valoare inventată de niște băieți. Cum este, de exemplu, Bitcoin și tot spațiul cripto. O invenție a niște băieți. În niciun caz o investiție serioasă. De asta se întâmplă în primul și în primul rând corecția. Și în al doilea rând, un pic mai serios, la modul mai serios, corecția asta se întâmplă pentru că este foarte healthy și natural. Acum, tu alegi care din cele două este motivul real pentru care se întâmplă corecțiile astea pe altceva. Și trebuie să deschidem neapărat laptopul. Pentru că am dat de trader noi și am învățat niște chestii noi pe care nu le știam. Probabil că nu știai, dar SUA a pus un mare short pe țara noastră. Hai să vedem la ce ne referim. Văd că a postat Hobin aici ca un mini tutorial despre cum să faci trading. Cu adevărat, nu știu cine sunt domnii ăștia, dar e foarte interesant. Hai vedem. În noiembrie. Acolo, vedeți short-ul? Pot să mă ridic de la vă rog, chiar vă rog mult, chiar vă rog. Se vede short-ul, da, și eu îl văd pe short. Short-ul este aici cu noi în cameră. Aici a făcut short-ul. Înainte de 15 noiembrie s-a pariat pe RON euro la minim. Au venit calupurile de sondaje. Deci la minim s-a pariat short și prețul s-a dus parabolic după aia? Așa funcționează shorturile. Că crește și România va fi stabilă și acum se va prăbuși. Vedeți roșu sus. Se va duce în următoarele... Păi pare că trebuia luat shortul sus, nu jos aici. Aici trebuia luat long, nu? Și de aici, dacă e adevărat și mergem, cum zice domnul trader care ne învață analiză tehnică, aici ar trebui luat short, nu? Zile sub acest short. Da. Foarte, foarte jos. Deci shortul vine sub short. Aici fac bani. Un miliard. Exact. Da, corect. Așa ar trebui să facă SUA. Deci eu dacă eram SUA, exact același lucru făceam. Puneam un short de 1 miliard pe România ca să fac vreo 3 miliarde. Că n-am bani, eu sunt SUA, n-am dolari. Trebuie să fac rost de ei prin chestii de genul ăsta. Eu nu pot să-i printez pur și simplu. Ce-s prost. Lăsând la o parte tutorialul excepțional, da? Hai să trecem la chestii mult mai serioase. RON, euro sau de astea. Bani magici pe internet. Chestiile mai serioase din ziua de azi sunt bani magici pe... Repetă după mine. Bani magici pe internet. Astea sunt chestiile serioase cu care noi aici ne ocupăm. Și hai să vedem niște corecții. Da, vedem niște corecții. Hai vedem WIF. Corecție. Corectitudine. 35%. Chainlink. Ia să vedem și Chainlink. Corecție. 28%. Ia să vedem și moneda noastră națională. Nu RON-ul. Asta e moneda națională. EGLD. 32%. Bă, sunt corecții cam peste tot. Navi. Nu-i wow. Ce mai avem pe aici? Seiu. Seimi. Ia să vedem corecție. 30%. Bă, corecție de genul ăsta peste tot. Și pentru cei care sunteți în Notorious abonați, o să fac o analiză mult mai în detaliu ca să vedem și niște targeturi, pentru că acum câteva zile, uite, la noi pe Discord vorbeam de chestia asta. Pe 6/12 seara, fix în ziua aia, da? Și le-am zis, fraților, 10%, 5-10% iau profituri. Normal că iau niște profituri. Și din eGold, și din XDB, și din Velo, din toate am luat profituri. De ce? 10%, da? Acum câteva zile, pe data de 6, data de 6. Hai să ne mai uităm și la altele. Ia să vedem. Chainlink, data de 6, da? De ce? Pentru că am pompat literalmente aproape parabolic timp de o lună de zile. O lună de zile. Dar de ce am luat și din eGold dacă aveam media la $30? De ce oare? De o lună de zile fără corecții majore. Trebuia să vină și o corecție mai majoră. Nu, astea ce au fost pe drum aici sunt literalmente cât a scăzut aurul în tot bear marketul trecut. Nu e un exemplu potrivit, dar astea, da, deci astea nu sunt mișcări corective, sunt mișcări impulsive. Tocmai de aia pe drumul ăsta, după ce am pompat o lună de zile, de la $21 până la $60, da, 3x, logic am scos ceva aici. Este logic. Aici s-a oprit puțin, vezi, a făcut pauză. Logic că veneau niște corecții mai serioase. Și ordere mai jos, chestii pe care le-am vorbit. $39-40 pe tavă, da. Uite ce frumos a luat. Uite cât de frumos a luat. Și chestiile astea le-am vorbit cu băieții pe Discord înainte să se întâmple. Tocmai ca acum să-mi fac niște intrări bune. 10% profituri luate unde trebuie, după încă o dată, o lună de pampuri. Și lumea credea că pur și simplu mergem așa. Părerea mea este că o să mergem așa, la modul ăsta. Și volatilitatea o să fie din ce în ce mai mare. Dacă te uiți la ce s-a întâmplat înainte de martie, hai să luăm un alt chart. Că vreau să vedem volatilitatea de care vorbesc. Alchemy Pay, de exemplu. Deci înainte să facem chestiile astea majore, vezi, dildouri, pe drumul ăsta am crescut și au început după aia corecții mai sănătoase, mai serioase și după aia pump-uri mult mai agresive, da? Corecție mult mai serioasă, pump și mai agresiv. După aia am intrat într-un mini bear market aici, care a durat mai mult decât mă așteptam, dar este în regulă. Vezi, uite și aici la fel. Pur și simplu mergi cătinel,
da? Zile verzi, mă rog, portocalii la mine sau ce culoare e galbenii asta, da? Fără corecții majore. Pump agresiv, corecție majoră, stabilizare. Pump agresiv, corecție majoră. Nu mai e timp de stabilizare. Pump agresiv, corecție majoră, impuls. Dita mai impulsul, da? Asta vreau să văd și aici, este total natural. Vreau să văd corecțiile astea. Vreau să văd corecții de 30-40%, pentru că așa se elimină leverage-ul din sistem, mai ales după ce am pompat, uite aici. Deci astea nu sunt corecții majore pe drumul ăsta. Trebuia să vină și o corecție mai majoră. De ce? Ca să facă loc după aia la impulsuri și mai mari față de ce a fost aici. Asta vreau să văd pe toate altcoin-urile și asta cred eu că o să vedem în lunile următoare. În timp ce, încă o dată, Bitcoin este exact unde trebuie să fie ca să dea voie, da? Asta este sezonalitatea slabă. Am anunțat-o. Uite, hai să arăt. Mergem la mine pe Twitter. Multă lume zice, bă, nu prea am înțeles la ce te referi, foi. Uite, pe 10 martie am zis așa, sezonalitatea Bitcoin începe să se simtă. Mai ții minte cât costa Bitcoin pe 10 martie? Uite aici, costa $68.000 americani. Sezonalitatea Bitcoin nu înseamnă că avem dump major la 49K. Sezonalitatea înseamnă că, după ce am avut niște pumpuri nesimțite, o să vedem niște chestii așa, volatilitate pe termen scurt, care aici au arătat așa, da? Înainte de asta, aici au arătat așa, volatilitate în sus. După aia a continuat impulsul. Aici mă aștept să fie ceva asemănător. Poate chiar cu upside la modul ăsta așa și după aia să vedem chestia asta așa și mai sus și tot așa. Asta este pentru mine tot un model de volatilitate, adică nu mai avem impulsuri ca aici, da? Non-stop creștere, non-stop, fără niciun fel de pullback. Părerea mea este că o să avem volatilitate mai mare și așa se vor muta și gain-urile astea de aici, da? Pentru că dacă ții minte cum arăta, așa am anunțat iar, da? Bitcoin seasonality is about to kick in. Copy-paste, 10 martie, copy-paste. Asta nu înseamnă că trebuie să te panichezi. Uite cum arăta chartul Velo, dacă mai ții minte, de rotația asta despre care vorbesc. Velo, care era un low cap, da? Acum nu mai este low cap, a făcut chestia asta de 460, deci de aici, măsura de unde s-a pus topul local de la Bitcoin la 74K. 2-3 zile mai târziu, după ce am dat eu anunțul la super mega special, pentru că eu știu chestia asta, știu dinainte, tu n-ai de unde să o știi. Când Bitcoin a început sezonalitatea mai slabă, alțurile, nu toate, dar multe dintre ele, au început să facă chestia asta. 466% în timp ce Bitcoin a făcut minus 23%. Cu spike-uri în sus și în jos, da? Că și ăsta a făcut la fel. Vezi cum s-a mărit volatilitatea și pe Velo? Că a făcut 466%, dar pe drum a făcut și niște 30-40% pullback. La asta mă refer. La asta mă refer când zic super mega șmecher. Corecții șmechere. Sezonalitatea Bitcoin de acum încolo, cu toate știrile astea nebune la pachet, este bună. Chestia asta este bună, mai ales pentru deținătorii de în portofel. Nu toate se vor comporta așa, dar eu asta vreau să văd. Deci vreau să văd chestia asta, da? Uite cât de repede și-a revenit, de exemplu, de aici, de la $19, chaining, înapoi la 24 aproape, în decurs de câteva ore, ca să se întâmple peste noapte. Unele au picat mai mult, altele mai puțin, dar asta este o chestie foarte bună. Uite și la Numbers Protocol. Înainte să înceapă impulsurile astea. Uite aici, corecții majore, da? Corecții majore și după aia a plecat. Many such cases. Sper că acest tutorial pe care l-am văzut împreună mai devreme la început să te ajute în călătoria ta prin spațiul denumit Bitcoins, cripto vrei să-i spui tu, hai să-i spunem pe nume, da? Bitcoins. În timp ce Bitcoin face chestii care țin de Bitcoin și în timp ce alte țări pun short pe România, că România o să pice. Ia mă să vedem și chartul ăsta. RON versus euro. Avem așa ceva? Ia să vedem. Pe daily. Bă, RON versus euro este în creștere din noiembrie 2021. Dacă ăsta e chart, sper că ăsta e chart. Ia să vedem RON versus dolar. Este oarecum în scădere și zic ei că pre-market de la 19, de la 29, nu înțeleg chestia asta, dar asta cu a pus short pe noi, pe România, dar chestiile astea se fac de către oameni bogați. Manipulări pe termen scurt se pot întâmpla, dar eu încă o dată mă întorc la ideea că nu m-aș panica. Sincer zic, nu m-aș panica, că dacă stau să mă uit tehnic, RON-ul versus dolarul, dacă se concretizează pattern-ul ăsta, invers head and shoulders, și dacă ne mai uităm și un pic pe aici pe MACD și pe RSI, da, direcția este un pic mai clară, este un pic mai clară. Poate pe termen scurt, mai vedem o chestie la modul ăsta, nu prea se invalidează scenariul ăsta. Pozitiv, zic eu, pentru RON-ul românesc. În timp ce, hai să băgăm un DXY. DXY-ul, dacă mai ții minte ce vorbim aici, chiar dacă mai are niște spike-uri, poate nu de aici, poate face breakdown și după aia un spike de ăsta neapărat îl văd necesar când vine vremea să se taie ratele mult mai agresiv. Adică la chestia asta mă uit de foarte mult timp și până acum, bă, se pare că am nimerit-o. Le mai nimeresc și eu, așa zic băieții. Adică la modul ăsta, da, pe aici pe undeva se mai taie rate, mai face așa, mai face invers, dracu să le ia. Ei, când o să vină chestia aia așa de menținere, o pauză de la Fed, 1-2 pauze. Ce vine după o tăiere mai agresivă, la pachet cu poate ceva, un eveniment mai nasol, asta trebuie să vedem aici, spike-uri ceva și după aia breakdown.
da? Și ne zice istoria, uite aici, da? Chestia asta așa. Spike, ăsta a fost ultimul spike. Aici practic a fost un eveniment, da? Și lumea a vrut dolari. Asta însemna spike-ul ăsta. După ce am avut soft landing-ul ăla între ghilimele, adică hai mă să menținem un pic, în timp ce încă o dată CPI-ul era un pic în creștere, deci din scădere a venit un pic în creștere. Hai să menținem un pic aici pentru că nu vrem să dăm frâu liber la inflație din nou în creștere. Asta vor zice. Este o minciună, dar asta vor spune. Auziți-o de fiecare dată. Și aici, practic, ce au făcut? Au orchestrat o tărie în dolari și o cerere mai agresivă în dolari. De-aia DXY au pompat aici, ne-a dat nou semnalul că, bă, și CPI-ul spre 0, bă, e un moment deflaționar. Vrem dolari, vrem să ținem dolari pentru că nu mai avem încredere în nimic. Ăsta a fost evenimentul pandemic, explicat tehnic. Fără a lua short ăla ca să ne shorteze nouă țara, să ne bage în război. Lasă căturile astea deoparte. Asta a însemnat, practic, și vedem, dolarul, da, DXY-ul, a fost în creștere aici, dar astea erau mișcări corective. Asta de aici a fost o mișcare impulsivă, da? După aia ce a urmat, mișcări corective. Inclusiv asta a fost mișcare corectivă pe tot pattern-ul ăsta. Ca după aia să facem breakdown, da? După ce au început printările de bani în teorie. Dar aici s-a produs o chestie și ăsta ne-a dat nou un semnal. Ăsta o să fie un semnal pe care o să-l aștept puțin mai târziu, da? După ce se mai taie ceva, da? După ce se menține ceva, după aia o să fiu atent, foarte atent la dolar, să văd exact ce face dolarul. Mai departe, dolarul versus RON sau dolarul versus euro sau RON versus euro, shorturile care se iau de către alte țări ca să ne bage pe noi în război, asta este de altă treabă. Este treaba altcuiva. Nu a mea, a purtător de cuvânt al banilor magici pe internet. Asta mă interesează pe mine. Vreau să ies câștigător din piața asta. De asta particip la piață. Frica asta cu ne vând ăștia țara. Țara noastră în mai vândut de zeci de ani de zile. Pe 6 decembrie 2024 a murit democrația. Nu, prietene, pe 6 decembrie 2024 am realizat că n-a existat niciodată democrație la noi în țară. Asta s-a întâmplat de fapt pe 6 decembrie 2024. Cu anularea primului tur de prezidențiale și cu nu știu ce, că gata a murit democrația. Nu, te uiți la narrative diferite. Probabil îți place să-ți mângâi aurul din casă sau pereții. Crezi că aia e valoarea adevărată. Suntem în piețele de capital ca să facem bani. La fel nu contează fundamentele Bitcoin sau ce face Chainlink și tokenomics și echipă și parteneriatele cu Swift. Nu, suntem în piață să facem bani. Trebuie să luăm decizii raționale. Asta cu iese ăla președinte la noi și asta înseamnă că suntem pro-Rusia și o să depindem de Rusia și o să ne războim împotriva NATO și NATO o să dea shorturi pe țara noastră și noi o să fim săraci. Ghiși ce, suntem săraci în continuare. De 30 de ani suntem săraci. Hai să nu mai fim. Hai să lăsăm narativele astea de cursurile fake de trading și să facem bani în piața asta. Mă rog, asta este ce aștept eu. Și o să fac o analiză mult mai în detaliu despre alțuri la noi pe site, da? Și după aia o să mai discutăm în continuare pe Discord, cum facem de obicei. Dacă te interesează să înveți chestiile astea mult mai în detaliu, fac între 3 și 6 analize lunare cât e nevoie și vorbesc de chestia asta, da? Deci mult mai în detaliu. Dacă vrei să te alături, notorious.io, ai link în descriere, fă-ți abonament o lună, testează, vezi care-i treaba. Suntem aici să facem bani, nu să țipăm în stânga-dreapta că vai, ne vând ăștia țara. Încă o dată, țara noastră e vândută de foarte mult timp. Toți românii muncesc pentru corporații majore care își cară profiturile la ei acasă și la noi nu rămâne nimic. Pur și simplu suntem mulși. Ăsta este cuvântul. Ăștia ne mulg de forța de muncă și de resurse, bine, resursele țării sau printre resursele țării, astea cu lemn, apă, petrol și gaze, care și astea sunt vândute de foarte mult timp. Nu mai stai noastră. Noi muncim pe platanția noastră ca să producem profituri pentru Austria sau Germania sau tot vestul Europei. Noi suntem literalmente mulși și de resursele noastre fizice și de resursele noastre de sub picioarele noastre. Suntem în noi ca indivizi, da? Încercăm să luăm ceva înapoi din piața asta care este manipulată și unde se pun shorturi pe țara noastră. Încercăm să luăm și noi ceva ca cetățeni români înapoi din piața asta. Că din altă parte n-avem de unde să luăm. Dacă eu dau drumul la o fermă acum și vreau să-ți vând ție lapte și carne, eu nu pot să fac asta. Că n-am voie, că statul nu-și mai ia partea. Este ilegal. Aici avem un joc legal. Chiar dacă este manipulat, dacă îl înveți, este un joc legal să iei ceva înapoi din resursele care ne sunt literalmente mulse în mod legal de zeci de ani de zile. Fie că îți place de fața mea sau nu, zi-mi dacă mă înșel. Aștept un comentariu să zici că mă înșel. Și cam atât am avut pe azi despre alțuri. Urmează analiză despre alțuri mult mai în detaliu la noi pe site. Încă o dată link în descriere, plus alte recomandări. Cam atât pe azi.